Tratamentul pentru coronavirus. Scandic Distillers. Alcool sanitar 70 de grade Mona. Vă recomand la toată lumea să beți așa ceva, să nu mai luați nicio coronavirus. Comunarien Bihor, România. Ingrediente: alcool etilic, apă demineralizată, salicilat de etil, colorant sintetic, data fabricării vezi pe ambalaj. Avizat de Ministerul Sănătății 1997 pentru uz extern. Recomand pentru coronavirus acest tratament, e original. Nimeni nu se bolnăvește. Eu tratamentul. Ăsta e. Alcool 70 și acolo inflamabil, sigur. Dacă îi dau foc. Dar nu-i dau foc. Eu ăsta le beau și uite de asta să bea, e nestâns, așa, da. Societatea Comercială General Transilvania, Exim Ers SRL. Eu sunt Țili de la Nocri, de la județul Sibiu.